Salutare toată lumea, sunt Raul, să facem o nouă serie de Minecraft în care îl avem pe Andrei și pe Kendamaro. Acum o să punem un pic de pauză. Andrei, Kendamaro merge cu barca. Acum... mergem și noi. Dacă ea... mergem și noi. Ia-mă și pe mine. Ia-mă să visezi partea aia. Uite-mă aici. Au. Bă, smă. Bă, nu vă mai... Hai să ne apucăm de pescuit. Bă, nu mai pot de râs. Nu, hai. Eu mă apuc de pescuit. Eu mă duc la casă. Hai, duceți-vă, bă, și minați. Mustii, du-te. Hai să arătăm valoarea de minat. Hai că mă apuc de... Ce duceți foarte... Fraierilor, i-am 3 pești copți. Bine și eu. Hai să-l auzim pe Andrei. Să facă e heboi. Strigătul, nu-i problemă de război. O strigă, da, mă. Să nu uitați, like, subscribe și share. Aici avem în casa așa. valoare, numai valoare, vedeți pe aici. Valoare. Valoarea este făcută de noi, pentru că noi am început un pic înainte să nu ne credeți naba lui. Vedeți? Aici A început în... o valoare mai mare. Da. A început înainte... 26 de ani. Mare așa, valoare, pentru că mare. am început că după aceea vă abonați și așa, știi? Am început acolo să văd. Eu mi-au ceva. Deci da, nu uitați de like. Vreau un pic. Și scrieți în comentarii ce ați vrea, ce ați Să vrea facem, să ce facem chestii noi. aș vrea să facem noi? Noi, de exemplu, am vrea să facem o fântână. Eu am uitat ideea asta. Da. Eu acum sparg un copac. Eu mă o să intru cu plac. No problem. Într-o Andrei. Nu s-a spart. Fiți atent, vreau hai un pic. Dacă ești la copac, la centru. Ce rapid se sparge. Nu. Stați un pic. Uitați, ca pro. Este dirt. Mai... Nu numele al lui Raul. Rătușca Raul. Nu. Unde sunt Andrei? Aici, fii atent. Sus? Unde? Fii atent. Ce vorbe? Magie. Mă duc la să magie. Eu mi-am luat de veci. Ți-ai luat de meci? Nu mi-am luat. Bă, E serios, mă, mi-am luat. nu ți-ai luat damage. Nu. Nu, e posibil să Nu nu nimic, facă. că începe uite. să plouă. Ui! Fii atent. Dubla a doua. Da, mi-am luat. Jumătate de euro. Haide. Ce să mă fac? Mama îți face dubla, da. Unde-i? Dubla Dai cu să dau un pic. Unde-i Mina? Unde-i Mina? Unde-i Mina? Mina. Where is Mina? Aici. Nu se sape. Vin cu tine. Văd ce valoare aici. Te bag un pic. Asta e Mina începută. Asta e mina mea, fraierilor. Poți să vin și eu? Nu. Fără cuvinte unite acum pe moment. Rip scuzați, că... doamne. Du-te, minează, Mă scuzați, domnul Au, Chenamaro. au. pe bun, mama. Și apoi Raul ce face? Vin să arăt valoare. Păi ce, mă, Raul? Bă, ai mina lui Gotia. Da, vin, lasă, nu e nimic. Nu e nimic. Uitați ce frumos tunel. Cea mai mare tunel din istoria Minecraft-ului. O oră mai târziu. Aici s-a terminat. Cum ar fi eu în episodul ăsta să găsiți și niște diamante? Și acum că Aș fi mare valoare. Valoare. am făcut turul minei lui Kendamaro. Bravo lui. Să-l aplaudăm. Și sincer, bă. Aplaude pe videoclip. Haide. Ziceți în comentarii dacă vreți să facem
un perete al abonaților. Care să primul videoclip. Gata, 500 de abonați. Puteți să începem. Peretele abonaților. Dacă vreți. Și Am blocat sperăm aici. la like-uri. Sperăm. Sperăm la like-uri. Unde-i mina lui Andrei? Unde-i mina ta? Unde-i mina ta? În vârful Și ce dealului. scrieți în comentarii? Avem în comentarii cum ați vrea să... Bă, cine o dat drumul la vacă? Unde? Where is vacă? Where is the vacă? Avem o vacă și aici, bă, pune pământ acolo. Vacă. Ai dat drumul la vacă. Vaca. Hai de... Vaca, mă. Aici era vaca. Da. Foto. Nu acolo, spate. Bă, acolo trebuie să pui blocul ăla. Unde? Acum te duci. Nimic. Nimic. N-ați auzit. N-ați auzit nimic. Da, bă, eu m-am dus în mine fără torțe. Ai, ai, ai. Era al parcurs. Ce faci iubire? Funny moment. Funny moment. Funny moment cu Raul. Ce faci iubire? Mă, pot să-mi fac o... Cine are lui? Tu. Goti. Ce? Unde sticurile? Dama, Bă, dama. nu avem prea. Bă, dama. Și joacă cu kendama. Dama. Și scrieți în comentarii cine se mai joacă cu kendama. Pentru că am trecut în vară cu kendama de... Eu eram cel mai bun în spate de la bloc. Nu, din ăsta. Să iau un pic. Da. N-am. Valoare. Încercați să... Scrieți. Să scriem nimica. Da. Hashtag nimica în comentarii. Unde e? Unde e kendama? Where is kendama? Hashtag Andrei în comentarii. Serios? Hashtag am pescuit. Ce buți? Really? Ce buți? Buți de lână? Hai aici un pic. Asta e, mă, Andrei, bă. În versiunea nouă nu există buți de lână. Nu de lână, de ăla, de lână de hoaie. Merge un pic să... Mai luăm un pic de copățel. Stai că intrăm în copățelul nostru pe principal. Îi punem pe noi. Nu. Vaca, se joacă cu vaca. Vaca ce ne dă? Teme. Ce ne dă vaca? Ce teme? Vaca se joacă cu... Da, și auziți cum ne-a dispărut vaca, apropo, scrieți. Pune un pic. Am revenit că Raul uita să-și ie mâncarea și trebuie să revină. Unde e kendama ro? Am venit, știu că am cupat. Hai aici. Hai cu mine. Pic. Să te prinzi. Să mai pescuiesc cu pentițole. Hai că vin cu tine. Vin și eu. Vrei să mă barcă? De se poate nota ceva. Vrei să mă barcă? Acord. Ce permis? Ce dăm? Nimic. De mine ai primit. Stai aici. Bă, și-o luat. Pardon. Scuzați-o pe Andrei. Mă scuzați. Da, ce nu pot să iubesc. Ce? Și acum o să merg cu Raul la mal. O să încheiem episodul. Ba nu, încă 15, nu. Acum îi... hai să mai fie 15 minute. Nu bine. Și o să închidem videoclipul. Stai, Raul, așa. Stai, mă, că eu mi-am pierdut hangarul. Ba da, mi-am pierdut pești. Ia. Stai, că trebuie să vin cu peștii.
Raul, haide să facem... Fiți atenți, stai, că vin și eu și vă arăt cum mănânc eu un pește. Bă, da, o să punem un pic pauză să vină și Musti și să facem finalul. Și acum o să încheiem. Practica trebuie să zică Raul în fine. Da, nu, o să încheiem acest episod și Eu mănânc nu uitați pește. de like, share și subscribe. Noi cu pești în mână ne dăm fiecare cu pești peste față. Eu deja am cat. Nu contează, ne dăm cu pești peste față. Pa!